Bună seara, prieteni! Mă numesc Ruslan și activez la Iumeico-Therapy. În această seară vreau să vă povestesc despre pozițiile de somn. Cu toții știm că există sfaturi, precum că dacă dormim pe o parte sau pe alta, avem nevoie de o pernă mai înaltă sub cap pentru a menține o poziție mai corectă și respectiv o pernă sub picioare, iarăși să menținem poziția corectă a coloanei noastre. Dar în așa mod avem nevoie de un asistent care toată noaptea va trebui să ne scoată o pernă sau să ne bage o pernă undeva. Sau apare ideea de a dormi toată noaptea în aceeași poziție. Aici și apare problema. Există câteva posibilități de a dormi. De exemplu, putem dormi pe spate, putem dormi pe burtă și dormi pe o parte. Mai există și câteva poziții extreme, precum femeile însărcinate și persoanele în transport public sau cu diferite afecțiuni a sistemului respirator digestiv pot dormi pe șezute. Iar alții pot dormi și în picioare, precum polițiștii și militarii. Vom enumera toate pozițiile pe rând și efectele pozitive și negative asupra organismului. Deci, dormitul pe spate, ca stare benefică, are lucrul aparatului digestiv, respirația bună și relaxarea posturii sau a părților corpului, pentru că va fi o descărcare statică. Dar va afecta rinichii, mai ales dacă persoana înainte de culcare a luat masa, și porțiunea lombară, pentru persoanele care au hiperlordoză. Dormitul pe partea stângă este contraindicat pentru persoanele care suferă de inimă și sistemul circulator, persoanele care au probleme cu pancreasul, splina și respectiv șoldul stâng, umărul și partea stângă a gâtului. Iar ca efecte benefice va avea lucrul intestinului gros mai bun și limfodrenarea ficatului. Iar dormitul pe partea dreaptă va avea contraindicații pentru persoanele care suferă de ficat și intestinul gros și respectiv va beneficia inima, splina și pancreasul. Dormitul pe burtă este o poziție destul de bunișoară, dar poate afecta persoanele care au probleme cu circulația în regiunea gâtului, pentru că întoarcerea capului pe o parte va închide circulația în intrare și în ieșire pe această parte și respectiv vom avea creier care nu se va alimenta bine cu sânge sau se va face tensiune intracraniană, iar partea opusă care va fi întinsă va crea o laxitate ligamentară ce va aduce la deplasarea vertebrelor și iarăși este o stare neplăcută. Bine, de aici apare ideea și care este poziția perfectă pentru somn. Nu există o poziție foarte perfectă, dar nu trebuie nici de cum să dormim toată noaptea în aceeași poziție. Este foarte bine când persoana în timpul somnului se rotește măcar de 4 ori pe noapte, pentru că în așa mod organismul nostru simte problema. De exemplu, s-a închis circulația la șoldul drept, organul cutare a terminat funcția lui și este nevoie de a ne întoarce pentru a debloca zona șoldului și a da următorului organ timpul să lucreze mai departe. Problema se pune pentru persoanele care dorm toată noaptea în aceeași poziție. Ce trebuie să facă ele? În timpul când se culcă, ar trebui să forțeze careva poziții. Dacă, de exemplu, eu dorm pe spate, ar trebui să încerc să adorm pe burtă sau pe partea dreaptă sau pe partea stângă, respectiv corpul mă va întoarce noaptea în poziția care îmi va fi mie comod. Deci, un somn calitativ va aduce la o productivitate mai bună pe parcursul zilei și deci va îmbunătăți starea noastră de sănătate. Pentru persoanele care nu pot dormi cu orice tip de pernă, orice tip de saltea, va fi nevoie să apeleze la un specialist. De exemplu, oamenii care beneficiază de terapiile noastre spun că undeva la a doua, a treilea zi încep a dormi mai bine și nu le
încurcă nici perna, nici salteaua și au o viață mai bună. Și pentru aceasta vă pot spune că într-un corp sănătos, o minte sănătoasă și o viață mai frumoasă. Vă zic la revedere!